La noapte vor fi înnorări temporare în estul țării, unde vor fi condiții de burniță, iar în restul zonelor cerul va fi variabil spre mai mult senin. Vântul va sufla slab până la moderat. Se va semna la ceață locală în zonele joase din Transilvania și pe arii restrânse în celelalte regiuni. Temperaturile minime vor fi cuprinse în general între minus 7 și 3 grade. În capitală, cerul va fi variabil spre mai mult senin, iar spre dimineață vor fi condiții de ceață. Vântul va sufla în general slab. Temperatura minimă va fi de 0-1 grad, mai scăzută în zona preorășenească, până în jurul valorii de minus 2 grade. Mâine, vremea va fi în general frumoasă și caldă pentru această dată. Cerul va fi variabil, cu înnorări temporare în regiunile estice și sud-estice, iar în zonele joase de relief, dimineața, pe arii restrânse, va fi ceață sau nebulozitate joasă. Cu totul izolat vor fi condiții de burniță. Vântul va sufla slab și moderat, cu unele intensificări în Moldova și pe crestele montane. Temperaturile maxime se vor încadra între 5 și 15 grade. În capitală, vremea va fi caldă pentru această dată. Cerul va fi variabil, iar dimineața vor fi condiții de ceață. Vântul va sufla în general slab. Temperatura maximă va fi de 12-14 grade. La munte, vremea va fi în general frumoasă și caldă pentru această dată. Cerul va fi variabil, iar vântul va sufla slab și moderat, cu unele intensificări pe creste.